Da, da, sigur. 100%. De 100% zi să vină marți, că nu stăm acasă, marți între 9 și 10 să vină la tine. Da? Da, da. Între 9 și 10 să vină marți la tine. Gata, pe bun. Prima oară când văd așa ceva. Unde le punem? Hai. Trage și tu peste ăștia un pic de beton, peste ăștia de lecru, să le aruncă gertul. Trage un pic de beton, să le îngroapă beton. Să fac un pic de lumină. Gata. Domnul Sandu, mai închină-te odată, domnul. Doamne ajută, Doamne.